Hei, salutare dragi mei prieteni, sunt Alexandrina și astăzi vin cu un nou video. În video de astăzi, dragi mei prieteni, vreau să împart cu voi rețeta unui deodorant 100% natural, 100% homemade, făcut din ingrediente foarte ieftine ca preț și cel mai important, produsul obținut este unul eficient, care funcționează 8-10 ore. Acest produs a fost testat timp îndelungat și vreau să vă spun că funcționează atât pe pielea bărbaților cât și pe pielea femeilor. Și haideți în continuare să vă arăt rețeta acestui produs și să vă spun pe parcurs toate detaliile pe care ar trebui să le știți. Toate ingredientele le vom măsura cu un pahar de 250 de mililitri, deci asigurați-vă că aveți un pahar curat la îndemână. Pentru început, punem în el a patra parte de bicarbonat de sodiu, aceeași cantitate de o pătrime vom pune pudră de topiaca sau pudră de arrowroot. Acesta este un amidon și îl puteți căuta sub ambele denumiri la rafturile cu produse pentru panificație. Pe lângă pudra de arrowroot vom avea nevoie de un alt amidon, așa că adăugăm 4 linguri mari de amidon de cartof. Toate aceste ingrediente le vom umecta cu unt de cocos, deci adăugăm o treime de pahar. Pentru a ne fi comod de măsurat și încorporat, untul nostru de cocos trebuie topit pe o baie de aburi. Și la final, pentru miros, dar și pentru proprietăți antiseptice și antibacteriene, vom adăuga un ulei esențial. Ne pregătim să punem toate ingredientele împreună, așa că la început mixăm ingredientele uscate. Punem puțin câte puțin ulei de cocos, amestecăm și vedem cum stă treaba. Când masa va avea consistența unui aluat nisipos, atunci adăugăm uleiul esențial. Eu, în cazul de față, voi adăuga ulei de lavandă. Produsul are consistența dorită, așa că eu mă pregătesc să îl pun într-o formă din silicon. Pun câte puțin produs în fiecare formă și pentru a se întări și obține consistența dorită, punem forma la frigider pentru câteva minute. Și voilà, produsul este gata. Îl scot ușor din formă și îl pun frumos în borcanul în care se va păstra. Acum că știți toți pașii care trebuie parcurși, haideți să vă spun câteva nuanțe, câteva aspecte la care trebuie să fiți atenți. Întâi de toate, vreau să vă spun că ambele amidoane sunt obligatorii. Dacă nu aveți amidon de cartofi, puteți folosi un amidon din porumb, în cazul în care găsiți unul nemodificat genetic. Mie mi-este foarte greu să găsesc așa ceva, așa că folosesc amidon de cartofi și celălalt tip de amidon. Fiecare ingredient în această rețetă, vreau să vă spun că nu este ales întâmplător, toate aceste ingrediente funcționează împreună. Uleiul de cocos este un foarte bun ulei antibacterian. Bicarbonatul, așa cum știți, neutralizează mirosurile și are de asemenea un efect de curățare, de dezinfectare. Amidoanele în această rețetă, vreau să vă spun că au rol de absorbant natural, ele absoarbă excesul de umezeală și tot ele au drept scop de a emulsifia și de a conferi consistență deodorantului nostru. Referitor la miros, vreau să vă spun că deodorantul obținut pe piele când îl veți aplica nu va avea miros de unt de cocos. Untul de cocos se va absorbi foarte rapid în piele și pe piele, la nivelul nasului, să zic așa, se va simți mirosul uleiului esențial pe care îl veți folosi. Aceste uleiuri se impun, să zic așa, delicat în modul de funcționare a glandelor sudoripare, le regrează și totodată are un rol dezinfectant, antifungic și totodată neutralizează mirosurile neplăcute. Așa cum am spus anterior, puteți folosi în caz că sunteți femeie lavandă. Pentru bărbați eu recomand arborele de ceai verde și rozmarinul. Puteți face un amestec din acestea, nu optați pentru uleiurile esențiale din citrice, deoarece acestea se evaporă ca miros, nu sunt rezistente și încă ceva, acestea pot provoca
arsuri la nivelul axilei, așa că nu vi le recomand. Deodorantul făcut de noi astăzi funcționează 8-10 ore. În tot acest timp nu va fi nevoie să-l aplicați repetat. Referitor la transpirație, vreau să punctez că acest deodorant nu blochează transpirația, este un produs blând cu corpul nostru. Eu sunt pentru astfel de produse, acele care permit organismului, corpul nostru să funcționeze normal. Blocarea transpirației nu este ceva normal, este un lucru alarmant, așa că nu folosiți deodorante care blochează 24 de ore, 48 de ore transpirație. Este ceva groaznic pentru organismul vostru. Referitor la transpirație, veți simți umezeală la nivelul axilei, nu va fi ceva excesiv, va fi un pic umed și pe parcursul celor 8-10 ore mirosul de transpirație nu se va simți și nu va fi. Acest deodorant nu lasă pielea grasă, aveți grijă cu cantitatea uleiului de cocos, dacă îl veți adăuga atât cât cere rețeta, pielea nu va rămâne grasă, respectiv hainele nu se vor păta de la ulei, așa că aveți grijă să controlați și să adăugați uleiul de cocos treptat. Produsul de astăzi se păstrează foarte bine în dulăpiorul din baie la rece, atâta timp cât acolo este rece, sau în caz contrar îl puteți depozita în frigider. Cubulețele făcute de noi astăzi sunt foarte comode, foarte ușor de folosit, se ia, se aplică și se pune la loc. Nu aveți nevoie de recipiente, nu aveți nevoie de nimic, este totul foarte simplu și comod. Atât pentru astăzi, dragii mei prieteni, eu vă mulțumesc din suflet pentru vizionare, vă doresc tot ce e mai bun, aveți grijă de voi și ne vedem curând. Pupici! Pa, pa!